Ok, începem acest tutorial despre Shallow Depth of Field sau bokeh, cum spun chinezii. Este efectul în care anumite lucruri sunt focalizate foarte bine și restul lucrurilor nu sunt focalizate foarte bine. Încep acest tutorial prin a vă spune că aceste tutoriale care au venit foarte repede, am făcut în mai puțin de o săptămână 5 sau 6. Nu va fi tot timpul așa. Voi acum lucrez mai mult că sunt în vacanță și pot face un ritm mai mare, dar pe parcurs, cum încep cu treaba, automat încep să fac și mai rar. Adică vor fi 1 sau 2 per săptămână. Al doilea lucru care vreau să vi-l zic este că de acum încolo toate imaginile care le voi posta sau le voi folosi vor avea logo cu numele meu și ideea mea de creative live, adică viața creativă. Toată lumea poate crea, toată lumea poate modifica și am vrut să zic aceste lucruri ca lumea să nu înțeleagă greșit că aș face la acest stream tot timpul clipuri. Să începem cu acest videoclip și să facem acest lucru foarte simplu. Mai exact, să facem acest efect Shallow Depth of Field sau bokeh, cum zic chinezii. Ok, avem această imagine și să explicăm niște reguli pentru acest efect. Pentru efectul acesta nu vom putea folosi acest efect deloc dacă vrem să facem în partea superioară a imaginii. Tot timpul obiectele apropiate vor fi focalizate, obiectele din distanță vor fi nefocalizate. Dacă ați folosit aparate profesioniste, poate ați făcut și efectul, cum vă zic eu, că n-ar fi bine, invers. Acum e cel mai des, dar este un efect preferat să-l facem cum vă explic eu acum și dacă aveți aparat profesionist, sincer, nici nu vă mai chinuiți să învățați cum să faceți efectul acesta, că e pur și simplu o măscăreală, chiar pot să zic că e extrem de simplu. Începem prin a deschide din Bridge imaginea. Eu aveam deja cum îmi gravam toate imaginile. Deja aveam gravată imaginea și era procesul de gravare jos în layers, dacă ați observat. Și acum începem. Primul lucru care facem este creăm un alt strat. O formă de a crea o copie a stratului principal, adică fundalului, este de a trage jos background-ul, cum vă va scrie în Photoshop, adică fundalul, pe iconița aceasta de crear nou strat. Dacă ne ducem deasupra ei, nu ne arată. Ba da, create new layer. Din păcate mouse-ul meu cam acoperă. Ei, acum ce facem? Prima mutare va fi pe filter și pe blur. Deci folosim iar încețoșarea și Gaussian blur. E un blur care ajută foarte mult la acest efect. Și dacă observați deja, toată imaginea este încețoșată, dar nu e o ceață foarte ciudată așa. E mai mult ca și cum n-ar fi focalizat aparatul. Să vedem dacă punem la maxim deja imaginea e complet, deci n-ai ce culege din ea, mai mult e un amalgam de culori. Văd un verde, un portocaliu, un pic de alb, roz, deci e inutil. Și dacă aducem la 0 n-avem niciun efect. Fiecare poate să-l folosească, v-am explicat, Photoshop-ul e bazat foarte mult pe slidere și acest lucru vă ajută și ca începător, dar și ca profesionist. Nu trebuie neapărat să fii profesionist ca să poți face acest lucru. Continuăm tutorialul făcând acest lucru și acum creăm o mască de strat. Masca de strat e aici, se numește Layer Mask și pentru acest efect ne va ajuta extrem de mult să folosim un Layer Mask. Automat cum faceți Layer Mask, vedeți acest lanț. Înseamnă că aceste două efecte vor fi legate. Copia de fundal e legată de Layer Mask-ul. Și pentru a crea acest efect vom folosi două unelte care poate n-ați auzit de ele.
De moment vom folosi gradient, dar atenție la un lucru. Photoshop-ul având câteva zeci bune, dacă nu chiar 100 și ceva de unelte pe panoul de unelte rapide, nu poate să pună pentru fiecare o iconiță. De aia le îngrămădește, să zicem. Și dacă nu va apare Gradient Tool și va apare Paint Bucket Tool, vom face așa. Dați click dreapta. Cu click dreapta automat veți deschide opțiunile ca să vedeți mai multe și dați click pe Gradient Tool. Haideți să vedem, de exemplu, la gumă mai avem Background Eraser Tool, Magic Eraser Tool, la Select avem Magic Wand Tool, deci sunt mai multe unelte. O să acoperim probabil mai încolo toate efectele, tot ce avem în plus la unelte. Ok, dacă ați observat în momentul când am făcut un layer mask, automat mi-a schimbat culorile, era un blămarin activat și mi l-a pus pe alb și negru. Pentru acest efect e de preferat să folosim alb și negru tot timpul, pentru că dacă folosim roșu, haideți să vedem cu un roșu și fac acest lucru, nu arată la fel de bine, se vede exact efectul, dar tot nu e aceeași chestie ca și cum ai folosi exact cum vă explic eu exact uneltele și metoda de lucru. Atenție, când folosim Gradient Tool trebuie să fie pe prima opțiune. Venim aici și alegem, avem mai multe tipuri de background, de gradient, cum să folosim și vom folosi prima unealtă, adică de la alb la negru și fiți atenți să fie selectat pe prima opțiune de la forme de gradient, pentru că asta e forma de cerc, automat zona care o selectați va fi numai încercuită și vă va da o pată de claritate, restul neclar. Și acum să începem. Vrem, de exemplu, dacă vreți să facem partea aceasta, fac ceva de genul, ia să folosim un pic brush tool-ul, să nu faceți ce fac eu acasă, asta e doar să puteți vedea și voi cam delimitarea. Deci această zonă vrem să o delimităm, da? Nu-mi place cum a ieșit. În orice caz, această zonă vrem să o delimităm și atunci cum facem? Folosim gradient-ul și selectăm de pe aici cam până aici, zic că ar fi bine și ia uitați, acesta este efectul generalizat. Și haideți să vă arăt de ce sus trebuia efectele de gradient să folosim numai primul efect, adică gradient continuu. Folosim gradient circular. Gradientul circular, vedeți, ne-a dat un spațiu. Asta ar fi bun dacă am vrea să încercuim tot acest fruct și nu merge deloc. După aia gradientul triunghiular, dacă observați, face niște linii foarte drepte și chiar asta poate pentru alte efecte dacă doriți altă dată, dar nu ne ajută cu nimic acest efect. Efectul de linie, automat face un efect de linie, dacă observați, stați că probabil nu e vizibil, fac de mai sus să fie vizibil, vedeți? Numai o linie este 100%, restul e neclar. Asta se poate folosi dacă vrem să... Am făcut o poză și vrem să facem efectul acesta, ar merge foarte bine pentru această idee. Și gradientul de stea, exact aceeași ca și cercul, ne dă aceeași problemă. Și atunci folosim gradientul simplu, tragem exact de la fructul care vrem, mărim un pic și automat avem efectul de Shallow Depth of Field, așa se numește, sau bokeh cum îl numesc chinezii, eu am mai auzit printre fotografi și mi-a plăcut ideea. Asta e o formă de a truca, să pară că un aparat de mână e un aparat profesionist. Sper să vă distrați cu acest efect și spor în continuare să vă mai jucați cu acest efect.